PSM Câmpia Turzii, pentru faptul că astăzi ne-au onorat cu prezența la ceea ce noi am spus final de an și am decis să încheiem anul cu o competiție sportivă atât între noi, dar și una destinată presei locale, care ne-a ajutat pe tot parcursul anului să mediatizăm numeroasele competiții pe care le-am avut în cadrul celor 10 secții ale Clubului Sportiv Municipal Câmpia Turzii. Mulțumesc și celor care s-au prezentat la competiție din partea presei locale, pentru că, până la urmă, împreună cu dânsii am vrut să sărbătorim această zi. Și, nu în ultimul rând, mulțumim și tuturor prietenilor apropiați ai Clubului Sportiv Municipal Câmpia Turzii, care au ținut astăzi să fie alături de noi. Încheiem un an, spun eu, reușit al clubului nostru. Bineînțeles, de fiecare dată e loc de mai bine. Sperăm ca în 2014 să putem să ne atingem toate obiectivele. Va fi un an dificil, dat fiind faptul că la nivelul municipiului nostru, dar și la nivel național există diverse probleme care, până la urmă, pot afecta orice domeniu de activitate. Noi însă sperăm ca secțiile noastre și competițiile naționale în care suntem angrenați să meargă mai departe și să putem să le facem față. Acum o să facem o scurtă festivitate de premiere pentru Cupa Presei, acolo unde locul 3 a fost obținut de Eugen Pop de la Turda News. Un apropiat al clubului nostru și un om care de fiecare dată este alături de noi la orice manifestare. Locul 2, Gelu Florea, de asemenea, de la Turda News. Mulțumim pentru tot ce face organul de presă pe care îl conduci pentru Clubul Sportiv Municipal Câmpia Turzii și sperăm că va fi la fel și în 2014. Locul 1. Denisa Mărginean. Mulțumim de asemenea pentru faptul că ești mereu alături de noi. Te așteptăm și în 2014 să mediatizezi, spunem noi, reușitele Clubului Sportiv Municipal Câmpia Turzii. Vă mulțumesc tuturor. Rămânem probabil să facem o poză, după care traversăm.